Pe 24 decembrie începe sărbătoarea nașterii Domnului. Primele semne le dau chiar colindătorii care pornesc la urat din casă în casă. Cu acest prilej, gazda le împarte colindătorilor bani, dar și nuci, mere sau covrigi. Tu ai fost cu colindul anul ăsta? Da. Și ce-i colinda? Colind... Sotova. Ia zi puțin așa din Sotova. Sotova, veselă, să trăiți, să înfuriți. Tare ta prata, uite-ta săgeata, la noi și la mulți ani. Am fost cu bună dimineața. Poți să ne zici așa un pic? Bună dimineața la moș ajun, am venit și noi odată la un an cu sănătate și la anul când venim, sănătos să vă găsim. Bună dimineața la moș ajun, am venit și noi odată la un an cu sănătate și la anul când venim, bucuros să vă găsim cu paharul plin de vin și în fundul paharului flori și caraiele. Am și la mulți ani, sărbători fericite. Pentru toată lumea. Și pentru Litoral TV. Muzeografii spun că în Dobrogea găsim colinde și multe obiceiuri din toată țara, începând de la colinde precum florile d'albe, steaua și o ce veste minunată, până la măștile pe care tinerii le pun pe față atunci când pleacă la urat cu ursul sau capra. Costumele mascaților sunt colorate strident, sunt alcătuite din haine învechite, cojoace întoarse pe dos. Chipurile sunt acoperite cu măști care sunt antropomorfe, reprezentând personajele țigan, țigancă, moș, babă, personaje demoniace, măști demoniace, reprezentând draci sau urâți, cum se numeau în mediul rural, și sigur măști măști animaliere, o puteți observa capra, specifică Moldovei, jocurilor cu măști din Moldova. Bineînțeles, cele mai multe dintre aceste obiceiuri aduc aminte de un eveniment crucial pentru creștinism, anume nașterea lui Isus. De Crăciun se bucură copiii, se bucură oamenii mari, pentru că pacea o vestesc îngerii. Colindul cel din tâi și cel mai sfânt este adus de îngeri. De aceea copiii colindă pe la casele oamenilor ca să continue vestirea îngerilor. Oamenii de asemenea merg și ei în colind, cum au mers păstorii la Betleem. Colindătorii vor merge la urat până după anul nou.